Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Oli Ravioli, numele meu este Veronica și îți urez bun venit pe canalul meu de YouTube, unde te invit să dai un subscribe dacă îți place acest filmuleț și să mergi și să cauți acolo să vezi ce am postat până acum. Sunt convinsă că îți va plăcea conținutul pe care îl fac. Dar astăzi o să vă vorbesc despre ceva special despre care nu am mai vorbit. Este o experiență pe care am avut-o în august-octombrie 2022 și este vorba de faptul că am făcut Camino de Santiago, ruta Camino francez, care începe din Franța, din Saint-Jean-Pied-de-Port și se termină în Santiago de Compostela, în Galicia, Spania. Ruta pe care eu am făcut-o a durat 35-36 de zile. Au fost locații în care mi-am dorit să rămân 2 nopți, fie că mi-am dorit să mă mai odihnesc un pic, fie că mi-a plăcut foarte mult orașul și am vrut să-l explorez mai mult, dar vor exista situații, dacă veți vrea să faceți Camino de Santiago, în care să vă doriți să rămâneți mai mult de o noapte într-un singur loc. Fie că e vorba de un oraș mare, de un sat care are un vibe special sau, nu știu, pur și simplu simțiți nevoia să rămâneți acolo și să nu trageți prea mult de voi. Poate fi și o chestie medicală pe care nu trebuie să o neglijați pentru a putea aduce la bun sfârșit toată experiența asta a pelerinajului Camino de Santiago. La baza Camino de Santiago este un pelerinaj, este o rută religioasă, însă în timp ea a căpătat mai multe valențe în funcție de nevoile pe care oamenii le-au avut și ca să rămânem cumva în sfera asta spirituală, sunt oameni care merg pe Camino să se regăsească, sunt oameni care fac Camino dedicându-l unei persoane dragi din viața lor care din vari motive nu pot face sau încă nu este momentul pentru ei să facă niciunul din cele foarte multe trasee Camino de Santiago și atunci unul din apropiați fac acest Camino pentru ei. De fapt și de drept fiecare face Camino pentru el, însă sunt persoane care îl dedică altora, lucru care este generos și frumos. Tot acest periplu are în mod oficial 779 de kilometri. Și spun oficial pentru că neoficial puteți să vă așteptați undeva la 900 de kilometri, dacă nu luați în calcul și faptul că ați putea face prelungirea pe care foarte mulți pelerini o fac către Finisterre și către Mușia. Eu vă recomand să o faceți pentru că după ce mergi atât de mult timp cu munții și cu toată frumusețea asta pe care o poți întâlni prin toate zonele Spaniei prin care treci după ce ai descălecat, ca să zic așa, Pirinei, vrei să termini undeva cu plajă și cu ocean și în care să vezi imensitatea aia de ocean. Și vă recomand să mergeți până în Finisterre și Mușia pentru că e foarte frumos și aveți ce să vedeți acolo. Nu este o zonă tipic turistică și atunci cu siguranță veți putea merge cu același mood de Camino de Santiago care ați mers 30 de zile sau depinde, poate vreți să faceți pe bucăți și nu o să mergeți 30 de zile, vreți să faceți câte o săptămână în fiecare an sau câte 2 săptămâni pe an, în funcție de cum vă permite bugetul și de cum vă permite timpul. Haideți să vă dau un context de ce merg oamenii la Santiago și ce caută ei acolo. Așa cum vă spuneam, este un pelerinaj religios la bază. Pelerinii mergeau sute de ani, au mers în căutarea mormântului Sfântului Iacob, pe care pe Camino îl veți întâlni sub diverse denumiri, cum ar fi Saint-Jean sau Saint James sau Santiago, Iacob. Deci o să-l găsiți în Iacob, nu o să-l găsiți, că Iacob folosim noi ca și români. Ce va fi probabil cel mai asemănător cu Iacob va fi faptul că în Galicia veți mai întâlni Camino de Santiago ca fiind denumit Ruta Jacobea.
și să zicem că seamănă cât de cât. Camino de Santiago se poate face în mod oficial, este permis și oficial și neoficial, pentru că nu e permis niciun alt fel de acces în afară de pelerini care fac pe jos Camino, cu bicicleta și călare. Încă se mai face călare și eu am prins două, nici nu știu cum să le zic, delegații, ceva de grupuri de oameni care făceau Camino călare, desigur, nu vii în cală cu calul tău de acasă. Există herghelii care închiriază cai pentru Camino de Santiago. Există nenumărate albergheuri care au această facilitate pentru persoanele care își doresc să facă Camino călare și atunci au grajduri și tot ce le trebuie pentru cai și este foarte drăguț, sunt niște cai foarte, foarte frumoși. În timp, persoanele care au ales să facă Camino de Santiago, rămânând cumva în sfera asta spirituală, aleg să se regăsească pe sine. Mulți dintre ei caută un moment de introspecție care să nu se termine abrupt și atunci în 30 și ceva de zile ai tot timpul să mergi prin niște peisaje absolut mirifice în nordul Spaniei și să te gândești la lucruri la care poate nu ai timp să te gândești acasă sau poate nu ai liniștea necesară pentru a le putea diseca într-un mod cât mai corect și complet pentru tine. Sunt persoane care sunt pasionate de trekking. Ne gândim că în mare parte din Camino se merge pe munte, nu este un traseu periculos din niciun punct de vedere. Trebuie să vă gândiți că pe Camino merg pelerini de sute de ani și atunci există o infrastructură foarte, foarte bine pusă la punct din punct de vedere al cazărilor, din punct de vedere al restaurantelor, din punct de vedere al tuturor facilităților de care au nevoie pelerinii făcând Camino de Santiago. Și aici vă dau un exemplu. Nu poți să faci Camino de Santiago decât în niște situații excepționale, când într-adevăr ai foarte, foarte mulți bani și ai putea să plătești în fiecare zi o noapte de cazare la un hotel. În rest, există albergheurile care sunt foarte, foarte, foarte curate, foarte civilizate, care sunt ceea ce cunoaștem în mod normal cu toții ca și niște hosteluri. Locurile pot varia de la 2 locuri într-o cameră până la 120 de locuri într-o încăpere enormă. Poate fi o fostă catedrală sau o fostă mănăstire sau biserică sau unde sunt amenajate paturi suprapuse pentru pelerini, în care ți se pun la dispoziție tot ce înseamnă parte de baie, de bucătărie, de pat fără așternuturi. Atenție, sunt foarte puține locurile în care primești așternuturi, sunt fără așternuturi, pentru asta este nevoie ți se dau evident o față de pernă și un cearșaf care sunt de unică folosință, însă este musai nevoie să ai și sacul tău de dormit pentru a te menține safe din punct de vedere al igienei. Repet, este foarte curat, dar pe de altă parte e un trafic de oameni așa cum nu ți-ai imaginat. Tot timpul albergheurile sunt full în fiecare zi și atunci ar fi bine să ai toate lucrurile de care tu ai nevoie, să le ai cu tine și să le folosești de fiecare dată când este nevoie. Mai sunt, de exemplu, foarte multe persoane care pot avea o problemă de sănătate. Am întâlnit persoane care călătoresc în căruciorul cu rotile și atunci există porțiuni de drum care sunt adaptate acolo unde nu poți să mergi pe o cărăruie și să urci pe Camino. Există o rută alternativă pe care persoanele cu dizabilități pot merge sau bicicliștii, pentru că nu pot merge, repet, pe o cărare cu pietri și așa, ei merg pe o altă rută și fac un mic ocol, nu foarte mare, foarte, foarte mic, practic poți să vezi pe unde o iau ei, poți să mergi și tu ca pelerin care merge pe jos, dar ele sunt facilitate special pentru ei pentru a putea duce la bun sfârșit tot traseul.
Mai vorbim de partea de restaurante. Restaurantele au, sau barurile, sau că nu tot timpul sunt restaurante, au meniuri pentru pelerini. Trebuie să duci Camino la bun sfârșit, să nu ți se termine bugetul la, uh, la mijlocul, la mijlocul Camino. Da? Și atunci există meniuri de pelerini care sunt foarte, foarte consistente, pe care le poți găsi de la 8 la, mă rog, limita e cerul, aici poți să le găsești la oricât vrei, dar poți să mănânci foarte bine și cu 8 euro pe Camino. Așa cum, revenind un pic la partea de cazare, și cazările sunt de la 5 euro până la un alberghe privat care e scump, e cam 30 de euro, dar sunt puține cele de 30 de euro, dar există. Diferențele din punct de vedere condiții sunt foarte mici între un alberghe municipal și un alberghe privat, așa că nu vă faceți absolut niciun fel de grijă pentru că va fi totul perfect din punctul ăsta de vedere. Există un serviciu al poștei spaniole care le permite persoanelor care nu își pot căra un bagaj de 6 sau 7 kg tot timpul. O să vi se pară puțin, dar un bagaj de 6-7 kg este un bagaj din acela mare pe care îl ții în spate, adică nu vă imaginați că e un bagajel. Și atunci optează, poate din cauza vârstei, poate din cauza unor probleme de sănătate sau pentru că pur și simplu vor să meargă foarte comod, optează pentru serviciul de curierat bagaje și își trimit în fiecare zi bagajul cu serviciul de curierat de la un alberghe la altul. Deci merg doar cu un rucsăcel cu apa și mâncarea în spate, foarte ușurel, probabil are 1 kg, nu știu cât are, 1,5 kg și ajung la alberghe unde îi așteaptă de fiecare dată bagajul. Este foarte interesant, într-adevăr. Camino se poate face doar pentru că îți dorești. Nu există niciun motiv real care să te împiedice să-l faci, pentru că sunt foarte multe facilități care te ajută să te degrevezi de multe lucruri poate de care te-ai teme, nu știu, de greutate, de mers multe. Nu este cazul, așa că dacă vreți o experiență care nu se asemănă cu nimic din ce ați mai făcut până acum, mergeți pe Camino, chiar merită. E un drum foarte safe în niciun moment, deși am mers și noaptea, pentru că trebuie să te trezești foarte, foarte de dimineață în anumite zile când ai rute foarte lungi. Te trezești foarte devreme, nu știu, am plecat și la 5 pe întuneric, mergând pe câmpul și prin pădure și în niciun moment nu m-am simțit în siguranță absolut tot timpul, adică nu m-am simțit în pericol, nu mi s-a părut, nu m-am temut nici de animale, nici de nimic altceva. Acolo unde sunt animale care ar putea să te pună cumva în pericol, drumul este închis cu niște protecții speciale pentru animale, deci nu ai de ce să te temi. Cred că a fost singura dată în viața mea când am fost într-un context în care se implementează toate teoriile și toate principiile pe care noi le avem acasă despre empatie, despre bunătate, despre ce înseamnă să fii tolerant, despre ce înseamnă să nu-i judeci pe ceilalți pentru cum arată, pentru cum sunt, pentru opțiunile pe care le au, pentru absolut orice are legătură cu viața lor și nu cu a ta. Despre ce înseamnă să îi prioritizezi tot timpul pe ceilalți înaintea ta și să fii mulțumit cu asta, pentru că tot timpul îți vine rândul și tu ești prioritizat de altcineva, fie că este vorba de apă, fie că e vorba de mâncare, fie că e vorba de orice altceva. Asta este motivul pentru care și vă spuneam că e foarte safe, pentru că niciodată, deși tu călătorești singur, pe Camino nu ești niciodată singur. Cineva te ajunge din urmă și simți în permanență că ești cu cineva, deși ai absolut tot spațiul de care ai nevoie să respiri liber și să te gândești la lucrurile tale fără ca nimic să te disturbe în mod agresiv, așa cum se întâmplă în general când ești acasă și se mai întâmplă ceva, sună telefonul, se întâmplă ceva. Acolo cumva mi s-a întâmplat să nu mă deranjeze nimeni nici măcar la telefon. Cred că e o energie, deși ai semnal, e o energie a locului care spune că
nimeni nu te deranjează niciodată. Sau poate că m-au sunat oameni, dar nu m-au deranjat în niciun moment. E și o perspectivă cumva pe care o ai asupra lucrurilor și le vezi un pic altfel decât le vezi acasă. Am să vă las cu o mică, minusculă parte din ceea ce am experimentat eu pe Camino de Santiago. Vor fi foarte multe imagini, câteva intervenții ale mele, dar am să vă las în mare parte cu foarte multe peisaje pe care le veți întâlni pe Camino de Santiago. Dacă veți face ruta Camino francez, plecați din Franța, treceți Pirinei, treceți prin Navarra, Castilia y León. Am sărit din greșeală La Rioja, care este superbă, este o zonă viticolă din Spania care este superbă și am rămas îndrăgostită de zona aia și la final terminați apoteotic cu Galicia, care din nou este superb. Merită și dacă nu faceți Camino sau dacă optați doar pentru ultima rută, așa cum ultima bucată, pe care în general o fac foarte mulți pelerini din lipsă de timp sau din vari motive, adică din Sarria până în Santiago de Compostela. Sunt 100 de kilometri, durează cam 5-7 zile și acolo sunteți în Galicia, care este un rai. Vă recomand să faceți asta, vă recomand să faceți de altfel tot Camino dacă puteți să o faceți și vă las aici cu impresiile mele de pe Camino de Santiago, ruta francez 2022. Neața, ia uite, mai avem 790 de kilometri până la Santiago de Compostela. Doar hai, pupi! Am ajuns în Saint-Jean-Pied-de-Port astăzi la prânz. Am stat și am făcut niște chestii mai așa de creștini. Am ajutat pe cineva să-și mai golească din bagaj, că avea un bagaj de 15 kg și mi-am dat seama acum că la acest alberghe, care nu e foarte departe, eu am 8 kg în spate și nu e nici de mine. Nu e rău drumul. Greu la deal cu boii mici. Mai am 2 km și jumătate până în, sau zicea, până în, la refugiu Orison. Și nu e rău, adică prefer să fie așa decât să fie soarele de ieri, de la durerea de cap și cu ceva pe cap, adică e super ok. E așa, nu plouă, e măzărică. Hai să vedem, o să vă mai filmez ceva la refugiu, nu alta, da, mega plouă pe telefon și poate găsesc și suportul de telefon magnetic pentru gimbal. O, Doamne, e bună ceața asta, că nu vezi foarte mult cât ai de urcat și am mult. Pupi! N-am mâncat de mic dejun, ceea ce face să apelez la ce găsim prin pădure. Care sunt niște mureți, m-am plin de mureți. M-am pus și în filmuleț, care sunt super bune. Eu n-aș mai pleca de lângă asta. Mai avem miliarde de kilometri de mers. Nu numai că sunt de mers, dar sunt de urcat. Să sperăm că ajungem cu bine.
Am ajuns într-un loc care seamănă așa cu Transfăgărășa, nu Transalpina, whatever. Și sunt foarte, foarte mulți cai și care însoțesc niște oi sau ceva. Și stau așa în drum și n-au câini, ceea ce e mare lucru, dar foarte fain și sunt foarte, foarte frumoase. Am văzut și niște merinos, mi se pare. Cred că și-au dat seama că o să se întâlnească cu fostele lor surate, că e Decathlonul plin de tricouri merinos și tot Camino plin de Decathlon, cum ar veni. Ia să le vedem și pe dânsele. Ia uite-le. Și n-au cioban, n-au câine, astea se duc la ele acasă, unde știu ele, când știu ele. Habar n-am. Hai că m-a plouat ceva la începutul drumului. Am luat varianta aia mai complicățică și mai grea din traseu. Dar nu-mi pare rău deloc, deci asta este genială. Am ales să vin pe ruta lui Napoleon, nu pe Van Carlos sau Val Carlos. Nu mai aduc aminte. Dar deci peisajul arată într-un mare fel. În prima parte am urcat destul de greuț și era foarte, foarte abrupt. N-am avut în 15 km absolut nicio coborâre, deci nicio coborâre, numai urcare și urcare într-o super pantă. Se merge pe asfalt, dar e într-un mare fel. Și am vrut să ridic drona, numai că ridic drona și după aia sunt într-un mare nor de ceață și tună, se pare. Nu știu dacă o să mai vină încă o ploaie, dar mie mi-a cam ajuns aia, adică ar putea să nu mai vină niciuna. Dar oricum a fost mult mai ok decât să merg pe soare. Mai sunt vreo 8 km până în Roncesvalles și am găsit aici fetele astea care își fac siesta. Deci nu se mișcă niciuna, zici că sunt de la distanță. Bine, cum e și multă ceață, zici că sunt de piatră. Sunt super cool. Sunt așa și așa turiștii, adică nu sunt foarte, foarte mulți. Foarte prietenoși sunt, dar nu sunt foarte mulți. Foarte mulți nemți, foarte mulți americani și foarte mulți britanici. Și înțeleg de la cineva că mai e cineva din România care este în Saint-Jean-Pied-de-Port, care începe mâine. A venit ieri și începe de mâine traseul. Bun. O să înaintez, suntem un pic off-road de data asta. Să vedem care e treaba. În curând o să trec eu, dar mă rog, și ceilalți pelerini care mai sunt în spate, granița către Navarra, către Spania. Acum și în mod oficial intrăm în Navarra. O să vă arăt aici ceva ce ne indică. Și are și scoica, semnul Camino de Santiago.
Eram o bifurcație la nicio bifurcație, nu știu unde trebuie să iau. Bun, hai că mă uit în hărți. Deci, trec printr-o pădure care este ceva ce n-am văzut în viața mea decât în povești. Ia uitați-vă aici. O să vă mai las niște cadre. Este genială. Deci, oricât de mult v-aș putea filma. Deci nu poate egala realitatea ei din basme. Deci e pădurea din Hansel și Gretel. Deci este genial. Wow, cum e asta? Hai că vă fac o poză sau vă filmez. Hai că văd. În sfârșit se vede și luminița de la capătul tunelului, după o pățanie așa pe final de tură. La un moment dat mai aveam 4,2 km pe indicator și le-am pus și pe GPS și aveam tot atâta. Am luat-o după săgeți, că e marcat tot drumul. De altfel, și ăsta e marcaj. La un moment dat mai aveam 2,7 km. Dar am băgat telefonul în buzunar, că nu stau tot timpul cu el. Am luat-o după marcaje. Când mă uit următoarea dată la telefon, dar așa la interval gen de 5-10 minute, mai aveam 4,2 km. Deci a fost horror. Și evident și pe un traseu pe care a început ploaia. Deci literally am început pe genul ăsta de ploaie și se pare că termin tot pe ploaia asta. V-aș arăta acolo în spate, se vede Roncesvalles, dar e ceață din nou. Mă retrag la alberghe să văd ce găsesc. Dacă găsesc. Găsesc sigur că nu fac foarte mulți și partea asta de Saint-Jean-Pied-de-Port, Roncesvalles. Unii încep din Roncesvalles și alții încep din Pamplona, unde e mult mai ușor de ajuns. Deci am avut super noroc că pe munte a plouat foarte mult și a fost ceață și a fost acoperit. Pentru că dacă era căldura asta, nu știu eu cine urca atâta amar de drum pe căldură. Și oricum am ajuns bronzată chiar și așa, deși mi-am dat cu factor de protecție 30. Iar acum e foarte drăguț drumul spre Subirii și găsesc multe sate foarte simpatice. Cu siguranță o să se audă, nu prea pot să mai pun la valiera de fiecare dată
când filmez și bate un pic vântul. E atmosferă de Spania, tipic de Spania. M-am oprit, am făcut un popas și am mâncat un gazpacho și am băut o cafea. Foarte drăguț acolo, era plin de chinezi. Deci e plin de chinezi oricum și pe Camino și de japonezi. Ei au apărut pe parcurs pentru că sunt convinsă că au început doar din Roncesvalles și apoi aproape că s-au pierdut americanii și nemții pe care i-am văzut în prima zi. Bun, o să trec mai departe. Bună dimineața! Sunt în Subirii și plec spre Pamplona. E foarte drăguț aici, ați văzut râul ăsta, foarte simpatic. Și mă așteaptă încă 20 de kilometri. Am înțeles că e și ceva urcare, dar nu ca alaltăieri și nu ca ei. Deci să vedem ce o să fie și astăzi. Nu mi-am mai luat foarte multe chestii de mâncat la mine, însă e foarte important să ai în general chestii care să-ți dea energie, gen fructe uscate sau alune, chestii de genul. Avem aici și catedrala din León. Este o zi extraordinară și este superbă. León e foarte aglomerat. E unul din orașele în care eu am optat să rămân pentru 2 zile. Cumva am decis după Burgos să rămân mai mult în orașele care îmi plac mai mult. Camino nu e doar un drum pe care trebuie să-l faci așa ca să bifezi niște kilometri, e cumva și un drum în care trebuie să te bucuri de lucruri și de locurile pe care le vezi și mai ales că treci prin locuri extraordinar de pline de cultură și vrei să mai vizitezi de toate și atunci când treci așa
35 de minute printr-un oraș mare nu e chiar ce trebuie, motiv pentru care m-am decis ca în orașele mari să rămân pentru 2 zile. Sau cine știe cât o să mai rămân. Astăzi aveam și eveniment și nu am vrut să mă stresez și am zis că rămân în León. E un oraș de care m-am îndrăgostit iremediabil. Deci îmi place bine și de Burgos, m-am îndrăgostit și de Pamplona. Până m-am îndrăgostit de Pamplona goală cumva, nu de Pamplona asta aglomerată pe care am văzut-o când am trecut pe Camino. Dar mi se pare foarte, foarte interesant viața asta pentru că sunt foarte mulți turiști, dar sunt și foarte mulți localnici. Adică o să vezi foarte mulți spanioli, sunt niște orașe foarte, foarte intens traficate de pelerini. Dacă o să vă uitați atent, o să vedeți că sunt foarte mulți oameni care se vede că sunt pelerini, chiar dacă nu au rucsacul în spate. Avem în față chiar o domnișoară care are rucsacul în spate. Dar pot avea bețe de trekking, au concea pe care mulți o poartă la gât sau o poartă la mână sau ceva și te dai seama că sunt pelerini. Sunt niște orașe marcate de Camino de Santiago, chiar dacă, evident, sunt foarte multe persoane care le vizitează și ca atare, nu neapărat pentru că ar face Camino. Adică León e un oraș pe care merită să-l vezi și fără să faci Camino, dar cumva îți și pare rău să nu profiți de traseu, pentru că e mood-ul ăsta. Aici toată lumea e unită de faptul că face Camino. Adică nu îi unește pe oameni nimic mai mult decât faptul că fac Camino. Oamenii au ce împărtăși unii cu alții, vorbesc unii cu alții pentru că au experiența asta despre care să vorbească. Da, e interesant, este un alt fel de turism pe care oamenii reușesc să-l facă în Spania și nu e rău absolut deloc. Facem o plimbărică, nu am neapărat o rută, dar arată așa străduțele din León, care sunt foarte, foarte cochete. Asta chiar e o stradă mare, pentru că în general sunt foarte înguste, dar sunt foarte drăguțe.
Deci astăzi am tură de 30 de kilometri. Pentru mine este a treia zi consecutiv de 30 de kilometri. Ceilalți au avut alaltăieri 21, ieri 30 și astăzi iar 30. Ei bine, eu nu m-am uitat foarte bine ca să-mi dau seama că și astăzi o să am tot 30 de kilometri. Și zic, mamă, cât de complicat o să fie după ziua de ieri. Ideea e că am deja 10 km de când am plecat din alberghe și eu sunt încă, adică de-abia am ieșit din Logroniu. Deci este atât de mare orașul ăsta și am stat în centru, adică nu e ca și cum aș fi plecat din partea alaltă a orașului. E foarte drăguț aici în Comunidad La Rioja. Este plin de vii pe peste tot, evident și de muște, pentru că este sezonul de aproape de cules, mai e până culeg viile, dar e plin de muște. E plin de muște și pentru că am trecut pe lângă un lac foarte mare, e și plin de țânțari. Deci eu sper să ajung cu picioarele întregi și astăzi la alberghe. Doamne ajută-ne! N-am prea filmat zilele trecute, pentru că m-am focusat să fac drumul, pentru că nu aveam alberghe rezervat, nu prea poți să rezervi tot timpul alberghe, mai ales în astea municipale, teoretic n-ar cam trebui să poți să rezervi. Da, iată că se mai fac și nefăcute și se rezervă. Ei, atunci când am alberghe rezervat, mi-e foarte easy și o iau așa încet și nu mă grăbesc nicăieri. Mai ridic o dronă, mai filmez ceva, dar când nu e rezervat și nu știu sigur dacă o să-l prind, așa cum mi s-a întâmplat în Pamplona, nu l-aveam rezervat și orașul era full și nu mai găseai nimic, cel puțin în municipal n-am mai găsit nimic. Mă mai grăbesc și nu mai filmez nimic. Și în plus nu tot timpul e interesant de filmat, că nu e cine știe ce, adică am avut 2 zile când am mers efectiv printre vii pe o mega căldură din aia de 35 de grade, chiar vrei să-ți păstrezi energia pentru drum. Ultimii 2 km din fiecare tură sunt într-un mare fel. Deci într-un mare fel, ți se pare că fiecare kilometru are încă 100 de kilometri și tot timpul un oraș ori începe cu o mega pantă abruptă de aia de jur picioarele, după ce ai mers deja 25 de kilometri, ori cu un super deal de ți rupi spatele.
povestesc pentru că am avut o zi, jumătate de zi ieri de repaus. Am fugit repede și am zis că nu o să filmez nimic, dar totuși nu pot să ratez Bodega Sirace de pe Camino, unde, mă rog, e o chestie de marketing foarte faină. La fântâna de apă există și o fântână de vin și lumea se oprește aici să guste vin, evident, se mai opresc și cu sticla, dar în mare parte se opresc să guste vin. Am o mare dungă de la Bufona. Eu am venit, în sfârșit, beau cu cana asta pe care am făcut-o, să vedem ce vin au. Dar am auzit că este foarte, foarte tare, deci să vedem ce în spatele meu. E ceva lume care așteaptă. Ideea e că sistemul de dozare, uite, e multă lume. Sistemul de dozare este super, e un pic curător, de fapt, ca lumea să nu vină cu sticla și scrie să nu iei cu sticla. Dar dacă îi afli meteacna, românii imediat se prind. Dacă îi afli cum funcționează, curge mai mult. E foarte fain, e foarte interesant. Ar trebui pe Via Transilvanica să facem ceva cu Pălincă. Cred că nu mai pleacă nimeni din punctul ăla. Deci am ajuns în Estela la Bodega Irace, unde pe lângă apă au și vin. Vă dați seama ce e aici, e o veselie, deci din punctul ăsta e o veselie, pleacă lumea râzând.
E ceva pe Camino care pare o mică, foarte mică fracțiune de viață, de o lună, nu mai mult. E o mostră. E o mostră. Întâlnești atât de mulți oameni și întâlnești atât de multe situații în care trebuie să acționezi așa cum ar trebui în mod normal să acționezi și în viața reală de acasă. E incredibil ce se întâmplă aici. Deci este incredibil faptul că nu te mai întorci din drum pentru nimic, nu m-aș mai întoarce pentru nimic din drum. După ce ai mers chiar și 1 kilometru, nu-ți vine să te mai întorci din drum și nu pentru că e greu, că la un moment dat nu mai e greu să te întorci 1 kilometru, dar nu vrei să te mai întorci, adică pare că repeți niște lucruri pe care le-ai făcut. Deci sunt oameni care nu se mai întorc după nimic, nu se mai întorc după telefon, deci au uitat telefonul și se întorc după el. Preferă să se oprească în următoarea locație și să-și cumpere altul. Mie mi se pare incredibil. Oameni care își uită bețele de trekking și au nevoie de ele. Și se apucă și îi vezi prin pădure sculptând pe aici din lemnele pe care le găsesc în pădure. Toată lumea are câte un victoraș. Nu e chiar un victoraș, al meu e victoraș, dar nu toată lumea are victoraș. Mai sunt oameni care au și alt tip de briceag. Dar e incredibil cum drumul ăsta nu te lasă să te întorci înapoi. Ceea ce e surprinzător este că sunt oameni care fac, dintr-un motiv pe care nu l-am aflat încă, drumul invers. Vin de la Santiago și se duc în Saint-Jean-Pied-de-Port. Este atât de greu să vezi oameni care vin din sens opus, pentru că pe drumul ăsta nimeni nu merge în sens opus, toată lumea se duce către Santiago. Adică n-ai de ce să te întorci, n-ai niciun motiv. Și cu toate astea sunt oameni care fac drumul în sens invers. Mă rog, mai sunt situații extrem de rare, cred că vreo 2 am văzut în atâția kilometri, de oameni care vin din sens opus pentru că au mers un pic mai departe, voiau să se cazeze undeva și n-au găsit loc și până la următorul sat mai erau încă 5 sau 6 km pe care n-au putut să-i meargă și au preferat să se întoarcă. Dar, în general, oamenii nu se întorc. Și asta este incredibil. Deci nimeni nu se întorcea nici măcar în Saint-Jean-Pied-de-Port, unde era atât de greu să urci, era ploaie, era foarte complicat și nimeni nu se întorcea, dar nimeni nu nici trecea nici măcar prin gând, ți se pare că n-ai cum să te întorci. Da, mai sunt 100 de kilometri, 107 până în Santiago și se simte așa ca un soi de... se simt niște emoții, dar pe de altă parte se mai diluează pentru că în Sarria încep foarte mulți pelerini care vor să facă doar ultimii 100 de kilometri sau sunt oameni care au făcut în fiecare an câte o bucățică din Camino și acum fac ultima bucată de 100 de kilometri. Dar ce e foarte amuzant că pe cei pe care îi vezi începând din Sarria, îi vezi așa cu încălțările alternate de rucsac și foarte curate. Deci foarte curate. Albe, tălpile nefolosite. Deci sunt foarte amuzanți. Sunt foarte amuzanți. Probabil că în 2 zile vor avea și la fel, numai că după 2 zile mai au 3 zile de mers, mai au foarte mult. Și foarte entuziasmați și foarte grăbiți. Și vezi pe ăștia alți care au pe rucsac, au strâns niște steaguri ale regiunilor care sunt brodate. Eu nu am, dar e foarte multă lume care are, pentru că din fiecare zonă puteai să-ți iei. Cu Navarra, pe unde am trecut prima oară, apoi Rioja, apoi Castilla y León și acum lumea își cumpără cu Galicia. Și vezi că cei care au toate cele 4 steaguri, e clar că au trecut peste tot. Cei care încep în Sarria au tot felul de pinuri pe care și le-au pus deodată, rucsaci, noi nouți, cu eticheta pe ei, încălțările. Sunt foarte simpatici. Foarte puțină lume am văzut pe Camino care să-i judece pe cei care nu încep în Saint-Jean-Pied-de-Port, deși sunt câțiva care
ne-au întrebat pe drum, mergem de obicei în grupuri, în fiecare zi alt grup sau câteodată mergem singuri sau mergem la distanțe de niște 100 de metri, dar ne vedem în primul oraș. Și sunt persoane care, înainte să fie foarte drăguț cu tine, te întreabă, dar unde ai început? Și dacă îi spui că ai început în Saint-Jean-Pied-de-Port, deja, da, voi sunteți adevărații pelerini, că eu pe voi vă consider adevărați pelerini, că au început toți odată. Dar sunt și oameni care nu-și permit, din punct de vedere nici financiar și nici ca timp, să facă dintr-o singură bucată Camino, ceea ce nu e de judecat, nu? Și sunt mulți care fac Camino în 4 ani. Pentru că nu pot merge decât 100 și ceva de kilometri sau nu le permite timpul. Deși împărțim drumul cu foarte mulți oameni în fiecare zi, aflăm poveștile lor la final de Camino. Mi s-a părut incredibil, aseară stăteam la masă cu un cuplu, ea din Republica Dominicană și el cetățean american. Și dintr-o dată, dar de nicăieri așa, când a văzut că povesteam fiecare pe unde am mai rămas, nu ne mai văzusem de foarte multă vreme, eram în Sarria și nu ne mai văzusem din Santovenia de Oca, ceea ce înseamnă vreo 10 zile și fusese și singura dată când ne-am văzut. Și dintr-o dată ea se oprește și spune: dar știți că tatăl soțului meu a murit ieri, l-am mormântat ieri. Și el era foarte senin și s-a lăsat un moment de tăcere. Și nu știi ce să zici în momentul ăla, adică nu știi ce să-i zici. Și mi-a spus că sora lui l-a sunat și i-a spus: nu te întorci înapoi, continuă Camino, tata și-a dorit foarte mult cât timp s-a antrenat, stătea cu tatălui la telefon, se antrena mergând mai mulți și mai mulți kilometri pe zi și tatălui stătea cu el în telefon și a zis că i-a transmis asta înainte să moară, dacă el o să moară când o să facă Camino, să nu se întoarcă, să-l continue, să meargă pe Camino, pentru că nu poate oricum să schimbe nimic. Și spunea că o să-i dedice Compostela. A fost super, super emoționant așa, dar spunea că ar fi fost foarte dureros pentru el să fie acolo și că pe Camino a avut o liniște și că simte că din momentul în care a plecat tatălui se simte liniștit și simte că sunt împreună și că îl însoțește pe drum. Mi s-a părut fabulos. Sunt oameni care cară după ei, se ducă la Cruz de Hierro, unde se spune că tot ce te apasă pui într-o piedrecică și o lași acolo și rămâne acolo. Sunt foarte, foarte mulți oameni care cară pentru alți oameni piedrecica asta și o pun acolo și el avea foarte multe. Și sunt foarte multe povești de genul ăsta care te impresionează mai departe de orice poveste ai avea tu. Nu totul e nicio dramă, tocmai asta e ideea. Că poveștile sunt atât de impresionante și că nimeni nu le consideră niște drame și niște tragedii. Adică sunt oamenii care au decis să facă Camino de Santiago, l-au făcut când deja aveau liniștea necesară și doar au venit să așeze lucrurile. Sunt oameni pe drum care, trecând prin zona de câmpie, prin meseta pe care foarte mulți o sar pentru că e destul de periculoasă, fiind secetă și fiind foarte cald în anumite zile. Sunt foarte multe anunțuri din astea în care îți spun cum să oferi primul ajutor unei persoane care este epuizată de căldură, se numește golpe de calor, seamănă foarte mult cu un AVC și sunt foarte multe persoane care fac asta. Și atunci mulți sar peste etapa asta, nu e pe etapă foarte lungă și
mulți preferă să o facă, dar acolo unde se întâmplă situații de genul ăsta, foarte mulți oameni își dau complet apa pentru cei care se simt rău, riscând să li se întâmple și lor, pentru că na, toți ne putem deshidrata. Este magic ce se întâmplă aici. Este magic. Și tot drumul ăsta, pe lângă faptul că ce vedeți în spatele meu este un drum pe care îl parcurg de când am intrat în Galicia, care este complet alt peisaj și complet alți oameni decât cei pe care i-am întâlnit. Nu mă refer la pelerinii, mă refer efectiv la oamenii din sate, la localnici. Complet altă poveste. Nici mai bun, nici mai răi. Complet altă poveste, sunt doar foarte diferiți. Da. Am intrat într-un alt areal, dacă mă întrebați pe mine, din punct de vedere gastronomic. E genul ăla de zonă unde zici ce căutăm noi la munte și preparatul celebru al zonei este caracatița, dar pe de altă parte, nu foarte departe, suntem aproape de ocean și de Marea Cantabrică, adică nu e nimic, n-ar trebui să fie nimic surprinzător să fii la munte și să mănânci pulpo gallego, care părerile sunt împărțite. Dacă mă întrebați pe mine, prefer oricând o caracatiță făcută la grill în Grecia decât pulpo gallego, care e caracatiță cu boia iute sau dulce. I-am mâncat și dulce și iute. Mi s-au părut ok amândouă și cu ulei de măsline. Una dintre ele avea și un pic de oțet balsamic, dar în general nu au. Aia cu oțet balsamic mi-a plăcut. Celelalte nu erau pentru mine și au fost foarte multe persoane, foarte mulți străini care spun că nu e neapărat pentru ei, dar e bine să guști din toate. Caldo gallego, care ca și în România nu e peste tot la fel. Sunt părți unde e făcut la repezeală și nu e ca... Am terminat cu atâta, adică se mănâncă și aici multă pâine, dar am terminat cu atâta bocadillo că nu mai puteam. Deci nu găseam nimic altceva în afară de bocadillo, tortilla, care are foarte mult cartofi și foarte mult buen camino și are foarte mult cum se numește, foietaj. Deci cu boieria nu mai pot. Altceva? Da, un lucru foarte interesant pe care l-am făcut. Mi-am luat un meniu pelerinului și pentru că nu pot să mănânc două feluri de mâncare, la primul fel am cerut o roșie cu sare. După ce am făcut asta și am și povestit-o, am văzut că într-un restaurant toată lumea cerea, deși nu era în meniu, în loc de orice fel de mâncare, roșie cu sare. Ideea e că au niște roșii, probabil că e un soi aparte, exact ca roșiile alea care aveau gust la noi și sunt super, super bune și toată lumea mânca roșie cu sare. Poate îi învățăm și cu roșia cu brânză și cu ceapă verde, dar mai până acolo o să vedem. O să vedem, mai am foarte puțin. Nu cred că până ajung în Finisterra îi obișnuiesc cu roșia cu brânză. Am aici un loc prin care trec, pe care o să-l și filmez. Ia să vedem.
Încă 3 zile și ajung în fața catedralei Santiago de Compostela. E o zi superbă. Și astăzi mă opresc în caie. Am pornit din Melide, unde am încercat pulpo. Pulpo gallego, pe care l-am mâncat și în altă parte și mi-a plăcut. Dar în Melide, într-adevăr, a fost unul foarte bun și foarte recomandat de toată lumea. Am ajuns în fața catedralei Santiago de Compostela. E destul de multă lume, dar nu cred că e încă foarte devreme. La prânz vor fi mai mulți oameni. Aici vă las și catedrala. E într-adevăr impresionantă. Mă așteptam să... Nu că mă așteptam, dar am văzut catedrala din Burgos și mi s-a părut că nu o să fie nimic mai impresionant decât catedrala de acolo. Nu pot să zic că din punct de vedere arhitectural este, dar din punct de vedere al sentimentului pe care l-ai, că ai parcurs atâția kilometri și că asta e destinația finală, e foarte, foarte tare senzația pe care o ai.